Salut! Deschizi jocul Way of the Hunter, deschizi Cheat Engine, te duci la Cheat Engine și dai pe selectarea jocului. Acum dai viteză la joc, aplici, te bifezi, te duci la setări, la hotkeys aici, pe activează viteza. Setezi aici Caps Lock sau orice buton vrei tu să folosești pentru activarea vitezei. Și acum de fiecare dată când apeși pe Caps Lock sau tasta pe care ai setat-o, se activează viteza în joc. Ține cont de faptul că activează viteza în tot jocul, adică și animalele o să se miște mai repede, dar pentru deplasarea dintr-un punct în altul, eu zic că e mai mult decât perfect. Se duce foarte repede. Maxim ar fi 5. Dacă dai mai mult de 5, s-ar putea să-ți pară rău, dar testează și vezi ce se întâmplă. Asta e tot. Pa!